Mă, Simona, că e ce dulce cu tine. Inima mea, stau, vrea. Ui, Simona, ce ți-o dat. Dacă ți-o mai aduce. Ți-o mai adus ceva. Unde se bucurește, mă? În să dormi acasă. Noaptea asta. Da? Du-te tu de ce? Dacă pleci, dacă pleci, ascultă. Ui, acum mă duc cu toți. Unde duci, mă? Păi Simona, merge la București cu treabă, dar se întoarce. Eu am treabă, mă întorc. Bagă-te în cadru, Ion. Vai, te întorci. Uite, Ce școală ai continui, mă? Ce școală am, zi la șeful. Lasă pe nenuțul, ești Hai. Nu vreau. Auzi, Simona, Și ce vreau eu de la tine? Hai ca să știi ceva. Ce vrei? Zi. Tu ești de acord ca toți să te cumunda sau nu? zi, E. este cu nuni. Da. Auzi că o zis, da. Au, pune-te în genunchi. Sigur. Eu sunt. Ce-ai E. eu? Bă, tu mă minți. Eu nu te mint. Ui, aceea. Iancu, Culiță, 3 mașini Ia, că acasă am la uitat pe șef. telefon. E.